Salut, dragilor, și bine v-am găsit din nou! Pentru cei care nu mă cunosc și sunt noi pe canalul meu, eu sunt Rebecca și de ceva timp am început să creez videoclipuri pe YouTube. În mare parte mă acces foarte mult pe chestiile de casă, de familie, de copii. Astăzi m-am gândit să facem un videoclip de unboxing. Ne-am mai făcut un unboxing din noiembrie, de la Black Friday, a trecut foarte mult timp. Am pus niște comenzi numai bine, mi-au ajuns zilele acestea și am zis hai să o punem de un unboxing. Mi-am comandat de la MyProtein niște produse pentru mică cură de slăbit și atunci produsele lor mă ajută foarte mult pentru că au foarte puțin zahăr și sunt o variantă mai sănătoasă pentru dulciurile din comerț. Iar pentru Nespresso știți foarte bine, e cafeaua mea de suflet, mereu îmi cumpăr capsulă, odată la lună, două pun comenzi și am zis hai să le desfacem împreună să vedem ce am acolo. Și da, haideți cu mine în videoclip! Acesta este pachetul ce mi-a venit zilele acestea de la Nespresso. Mi-am pus încă o comandă pentru că acum o lună jumate, două mi-am pus ultima comandă și cam atâta mă țin capsulele ce le comand pentru aproximativ două luni. Hai să deschidem. E deschis pentru că am făcut un Insta Story mai înainte și a fost deschis, dar am zis să fac și pe YouTube un clip pentru că aici pot să explic mai detaliat ce este înăuntru. Aceasta este evident pentru să nu se strice lucrurile dinăuntru. Asta îmi place foarte mult la Nespresso pentru că au aceste pungi reciclabile. Poți să-ți comanzi, cred că, maxim două și aici pui capsulele ce le-ai folosit, după cum se poate vedea pe desen. Pui capsulele ce le-ai folosit. Folia de aluminiu este separată de zațul de cafea. O folosesc prin reciclare folia, iar zațul îl reciclează de cafea pentru a genera energie verde și compost. Deci, practic, toată capsula în sine este pentru reciclat și pentru a ajuta energia verde și compostul. Mi se pare super tare, nu multe cafele au chestia asta, tot timpul când îmi termin cafelele toate, le pun la uscat și le pun aici în această pungă. Când îmi pun comanda, selectez că vreau să mi se ridice această pungă capsule de reciclat, iar curierul o ia și probabil o trimite înapoi la ei la sediu. Foarte tare, nu iau câte o pungă, două la fiecare comandă, pentru că știu că cel puțin una o să o umplu cu capsule. Aici sunt 2, 4, 5 pachete. Cam astea 5 pachete au câte 10 capsule fiecare, 50 de capsule. Mai nou mai beau și câte 2 cafele pe zi, deci o lună, o lună jumate, 2, depinde dacă am musafir, dacă am chef de mai multă cafea. Tocmai de aceea, încep cu aceasta, mi-am luat și una fără cafeină, Vivalto Lungo Decafeinato. Mi-am luat pentru pamiezele sau serile când mai am poftă de o cafea și să nu beau prea multă cafeină. Eu zic o cafea pe zi e suficientă, dar se întâmplă să mai am chef de alte cafele și atunci mi-am luat și acesta decafeinizată. Așa. Next. Next avem, ca de obicei, mi-au aceasta neagră. Inspirazione Ristretto Italiano, este cafeaua neagră clasică din Italia, care de obicei se bea scurtă, dar eu fac și lungă cu lapte, că la fel de tare este cafeaua, deci e ok și scurtă și lungă. Aici mai avem Vienna Linizio Lungo. Asta este o cafea nouă, cel puțin pentru mine este nouă, eu de când iau de la ei din luna mai. Nu am văzut să fie cafea aceasta, probabil că este o chestie de primăvară, de habar n-am ce ediție este nouă, sunt două, este aceasta Vienna Linizio Lungo. Sunt foarte curioasă cum e. Haideți să vă arăt și o capsulă cum arată, că nici eu nu știu fizic cum arată capsula. Aici aveți o secțiune unde puteți desface, se poate desface și cu mână, după cum se poate vedea. Așa, exact, portocalie, ce frumoasă e, e portocalie așa și scrie pe ea normal Vienna Linizio Lungo Recycle Me, deci până și pe capsule mai scrie Recycle Me, ceea ce e super ok pentru că mai ajutăm și mediul, puțin câte puțin, mai separăm plasticul de gunoaiele menajere, mai uite-te, mai facem asta cu capsulele, mai așa pași mici și eu zic că se va face în timp diferența. Și a doua ediție faină, care mi se pare nouă și ce faină arată cu florile astea roz de primăvară, cred că e de primăvară ediția asta, Tokyo Vivalto Lungo. Sunt foarte curioasă cum e cafeaua asta, vă arăt și aceasta să vedem cum arată împreună. Wow, mi se pare foarte faină. Asta cu Tokyo este cea mai curioasă cum e. Uitați ce fain cu flori, așa e un bleu-marin, văd eu, nu? Parcă un albastru, așa. Toate că cutia este cu roz. Foarte fain, amândouă culori merg superb împreună. Iar aceasta la fel, Recycle Me, evident. Foarte faină, curioasă, dacă vreți și vă interesează, pot să pun pe Insta cum mi se par aceste cafele, dacă vreți să vă luați și voi, dacă aveți aparatul sau un aparat compatibil. Eu foarte multe chestii pun pe Insta Story, vi-l atașez și aici să vedeți. Dacă vă interesează, urmăriți-mă pentru că pun cam zilnic story-uri cu ce mănânc, ce cumpăr, unde găsesc oferte. Poate o să vă intereseze și de aceea urmăriți-mă și acolo pentru că acolo postez aproape zilnic.
Iar ultimul pachet, ce l-avem aici, cozy, pentru că îmi place foarte mult gustul, este clasică. Și da, cam astea sunt 5 pachete de capsule. Aceasta este cutia goală, mai avem aici factura. Și cam atât. Și cam de obicei, după ce mi-au capsulele, îmi place foarte mult să le bag în acest recipient cu capac ce am luat de la Pepco. Îmi plac foarte mult chestiile astea de organizare și pregătesc pe viitor un clip cu coșulețe de organizare, borcănașe, toate chestiile astea unde poți să-ți pui alimentele și lucrușoarele, să arate ok, să fie practice, să fie la îndemână. Și acum tot adun, am și o comandă la Vivre care trebuie să-mi vină, la Jumbo trebuie să trag o fugă, să iau câteva articole, plus ce mai am eu acasă și am să vi le expun și am să vi le arăt și vă arăt cum le aranjez, unde le pun. Poate vă ajută, mie îmi plac foarte multe chestiile astea de amenajat. Și atunci, hai să începem cu capsulele, să le băgăm aici. Vă și arăt cum fac de obicei. Mi-a venit comanda de la MyProtein, o aștept de o săptămână. Haideți să vedem ce mi-a venit, dacă au venit toate produsele. Aici am comandat o pereche de pantaloni scurți de sport, erau la ofertă și s-a meritat să iau. Mi se pare că-s cam roz, pe site păreau puțin mai mov, dar drăguți oricum. O să vi și arăt, să-i vedeți, foarte drăguți. Am luat scurți pentru că deja lungi mai am câteva perechi de la ei. Sunt așa cu elastic, sunt cu elastic aici, banda asta super faină și sunt până aproape de genunchi, sunt foarte drăguți, este și pe albastru. Următorul produs este acest sirop, peste tot îl găsiți, care cumpără de la MyProtein știe cât de bun este acest sirop, este un locuitor foarte bun pentru miere, sirop de agave, zahăr, e foarte bun, eu îl pun foarte mult în terciuri, peste clătite, merge foarte bine și ghiți ce, low calorie. Cum puteți vedea, zucăr 0,6, vă dați seama ce puțin zahăr are tubul acesta și are 2,4 calorii pe 100 de grame, vă dați seama ce... aproape deloc, foarte bun, îl recomand. Următorul produs este acesta, peanut butter powder. Eu am cumpărat în anii trecuți de la ei peanut butter la găletușă din acela, e foarte bun pentru că nu are nimic adăugat decât arahide și atât. Este 100% natural și îl recomand. L-am luat pe acesta, varianta acesta, din câte am înțeles, este și mai scăzut în calorică, după cum știți, toate alunele acestea și mixurile sunt sănătoase, sunt grăsimi sănătoase, doar că au foarte multe calorii, de aceea nu poți să mănânci mai mult de un pumn de alune pe zi, pentru că sunt foarte grase în calorii. Și atunci am zis că acesta este cu mai puține calorii, după cum puteți vedea, pe 100 de grame are 398 are acesta ca și calorii și peanut butter cred că are până în 600, deci aproape dublu. Și acesta îl folosesc în loc de peanut butter cremă, dacă vreau să bag în terciuri, în creme, în prăjituri, în orice aș vrea să pun unde arahide și pot să pun această pudră. Un alt produs foarte tare este acest World's Kitchen Strop Waffle. Este proteină din zer. Nu i-am mai cumpărat diferite savori în anii trecuți de strawberry, cheesecake, afine, mango limited edition, gingerbread limited edition și am vrut să încerc și pe acestea strop waffle, că e super tare, un gust așa ca un fel de caramel. Am luat un gramaj, cel mai mic gramaj, 250, pentru că nu știam dacă o să-mi placă sau nu. O să încerc să-l bag în terciu sau să-mi fac apă și beau ori înainte, ori după sport, depinde cum am timp. Să vedem cum e, sunt tare curioasă. Tot legat de ce v-am arătat mai înainte, este acest Clear Way Isolate Watermelon. Mi-a plăcut foarte mult savoarea de watermelon și mi-a luat doar o mostră să văd dacă îmi place sau nu. Dacă are gust fain de watermelon și nu de sirop, am să-mi iau un gramaj mai mare. Este tot proteină din zer, are 25,1 grame, adică pentru o porție bănuiesc este acest plic. Vedem ce e. Are foarte multe savoare, am zis că o să-l încerc. Are fructul dragonului, mai este pe site tot aceasta. E foarte tare. Am zis că îl încerc pe acesta prima dată și după aceea mă voi băga și pe celelalte savori. Ce am vrut să mai încerc acum nou sunt aceste Ever Drops. Am înțeles că acestea sunt foarte bun locuitor de zahăr, adică să nu mai pun zahăr, să pun câteva picături cam în orice, în cafea, prăjituri, în orice vreți să faceți în loc de zahăr, să puneți câteva picături din acestea. Evident, cheesecake e foarte tare. White chocolate,
Evident, Roseberry. Vedem cum o să am zis că mi-au 3 mici din fiecare, aveau și gramaj mai mare. Acesta este de 50 de ml, dar aveau și la 100 de ml. Am zis că iau gramajul mai mic să văd dacă îmi plac la gust și acum, partea cea mai tare sunt batoanele. Deci avem batoanele de la ei, eu cumpăr de la ei batoane de vreo 3 ani de zile, cam din 2017, cam așa, 3 ani și ceva, cumpăr de la ei mereu. Acum au o chestie mai nouă, care nu am văzut-o în trecut, mai protein carb crusher. Au mai multe savori de aceasta, strawberry, cheesecake și cum arată, m-a făcut să îmi iau. Haideți să vă și arăt cum arată înăuntru, arată cam așa, delicios. Fac să vă scot unul. Vreau să vă spun că astea sunt foarte dulci și chiar o să vă scârbească să mai mâncați altceva. Sunt foarte bune, sunt mai dulci și mai bune ca batoanele și prăjiturile normale. Singura chestie e că asta e o variantă mai low sugar și are ingrediente mai sănătoase decât ce găsim în comerț și au foarte multe proteine, 23 de grame de proteine per baton. Mi se pare foarte mult, wow! Deci da, dacă vreți să vă luați, mi-a plăcut foarte mult savoarea, abia aștept să-l încerc, sunt foarte curioasă, dar sigurat e bun pentru că cam tot ce am luat de la MyProtein în materie de batoane mi-au plăcut. Ultima variantă de baton ar mai fi acesta, MyProtein Golden Layer. În această cutie se găsesc 3 batoane. Treat without the cheat, sunt super tare. Acestea au mai puțin 20 de grame de proteine, 3 grame de zahăr pe baton, mă gândesc. Și haideți să vă deschid... Și cam așa arată batonul cu mai multe straturi. Eu am mai cumpărat din acesta mai protein layer, am luat cu 7 layers cu băr de chec. Deci wow, o să vă pun aici o poză în stânga. Deci e mortal cum arată băr de chec. Este exact ca prăjitură cu din acelea de zahăr colorate deasupra și este mega dulce și mega bun. Și acesta este cam, cred că cam aceeași variantă cu mai multe straturi, dar că este golden bar. Curioasă ce gustare, de foarte tare. Am zis că următoarea comandă o să mai îmi pun iară băr de chec, că sunt mega tare acelea. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut videoclipul, dacă v-a plăcut vreun produs, dacă sunteți curioși de vreun produs, dacă vreți să știți mai multe detalii, nu uitați să-mi scrieți jos la comentarii, dați-mi un like dacă vreți să mai fac videoclipuri de genul și pentru cei noi, nu uitați să vă abonați sau să-mi dați subscribe, iar noi ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Ciao!